Mai încolo, mai la stânga. Hai. Acolo, așa. Arată-ne talentul. Care e talentul tău? Care e talentul tău? Niște scheme, ceva ce puteți. Niște scheme, ceva. De luptă, ceva, cu apărare. Da, arătați-ne niște scheme. Da, hai, arătați-ne. Hai. Hai repede, ceva cu piciorul prin aer. Hai, cu pumn, hai. Hai. Wow, altceva. Altceva, hai. Fă-te că-i dai cu pumnul ei. Fă-te că-i dai cu pumnul. Hai. Bă, așa. Zoi. Ai unit în cap. Hai, fă. Ia ține tot cu copii de acolo.